invers, că m-am pus naș. So, invers. Stop! Ce-ar mi de scuze, posule. Doamne, nu mă enervez. Spune Emil. Doamne, nu mă enervez, fiindcă nu pot să dansez, pentru viața noastră, Emil, cuvintele astea de la șeful Aurel. Că așa vine câteodată să dau cu cuțitul piatră, din piatră să iasă foc, că m-am născut cu noroc. Și acum șmecheria. N-aveți voia asta fără mine, că nu merge. Solo. Grea în primul rând, e grea. Încă 5 milioane! Puțină vor să vă... Vino qua, nu merge, tânărul, vino qua. M-a ridicat sus din oară. Hai! Hai, mișoară! Adino Gogozun, Zagolo.
scoate Costel la dans. Iartă-le! E rândul lui Costel. Să te recupereze el la dans, asta vrea. Fii atent! Tobele, percuția, mai forță percuția. Și acum eu. Te rog și pe mine că ai fost cu Lucian, care este de ce nu l-ai luat și pe Salam? Haide iar și pe Salam și pe Lemeau înapoi. Unde-i fost mai aurele? Am fost cu Lucian, mai nene, că Lucian e în cap de crimă, are talent, are stimă, are talent de namoran, să nu a și pe Salam și Lemeau înapoi. Of, of, of. Și apoi tu ne-ai dat la toți amploare. Ia la Neica 2-3 zloți, tu ne-ai făcut mafioți. Ar veni 3 și 20. Sârbă că după aia rămâne ca tine 3-20. Hai să cât o strofă pentru Carmen și Oana. Carmen, tu ce tată la mai stai fericire, stai și cu Oana la valoare și mi-am mitu frățioare. Ce familie frumoasă, lumea ne invidiază. Și tot eu După 2 minute să le face cocoș ceva.